Bună, sunt Alex și conduc o agenție de publicitate împreună cu partenerul meu, Dan. Compania noastră are 6 angajați și lucrăm pentru un portofoliu de clienți mari pe care dorim să le extindem. Tot timpul avem mai multe proiecte care rulează în același timp, dar nu ne putem permite resursele IT pe care le folosesc marile companii. UPC Business ne asigură suportul de care avem nevoie pentru mica noastră afacere și au inclus și Office 365 în oferta lor. Așa că avem acum o conexiune foarte rapidă de acces la internet, împreună cu programele familiare Word și PowerPoint, programe pentru e-mail, conferință video și calendar pentru întâlniri. Calendarul meu din Outlook îmi amintește de conferințele video programate cu clienții. În trecut, nici măcar nu ne băteam capul să folosim serviciul de videoconferință pentru că imaginea și sunetul erau atât de proaste. Dar acum, conexiunea noastră la internet ne permite o calitate atât de bună, încât am senzația că sunt în aceeași încăpere cu persoana cu care vorbesc. Office 365 a îmbunătățit felul în care muncim împreună. Obișnuiam să avem atât de multe versiuni de documente. Acum SharePoint a rezolvat problema asta. Este ca o pagină de web unde îți stochezi documentele și eviți orice confuzie despre ultima versiune. Și totul funcționează online, așa că putem accesa documentele noastre de oriunde. Când Dan ia micul dejun la cafeneaua lui preferată, putem colabora și lucra pe același document în timp real. Alegerea internetului de la UPC cu Office 365 a fost o decizie de business ușoară. Pachetul este perfect adaptabil nevoilor noastre. Am reușit să adăugăm ușor conturi suplimentare pe măsură ce echipa noastră s-a lărgit. Asta înseamnă pentru noi reduceri de costuri substanțiale în decurs de un an. De-a lungul carierei, mereu m-am gândit că cele mai bune idei apar atunci când discuți informal la o cafea. Internetul de la UPC cu Office 365 e atât de ușor de utilizat. Asta s-a concretizat în idei grozave pentru proiectele pe care le-am câștigat. Atunci când clienții mă întreabă cum reușiți să veniți cu idei atât de creative, eu doar zâmbesc și spun, e ușor când ai instrumentele potrivite. Cu Office 365 accesezi biroul tău de oriunde, colaborezi cu colegii tăi pe aceleași documente în timp real, ai acces ușor la conferințe web. Accelerează-ți afacerea cu Office 365 prin cel mai rapid internet din România. UPC Business, dedicați ambițiilor întreprinzătorilor. Sună la 0311 031031 pentru mai multe informații.